Ideea este că noi trebuie să ne implicăm la nivel local. De ce nu mergeți la cabinetele parlamentarilor? Acei parlamentari vin și dau cu votul în Parlament. De ce nu mergeți la ei? Este foarte ușor. Mergeți și scoateți-i la răspundere pentru ceea ce fac. Și implicați-vă. Sunt ședințe de Consiliu Local. Dacă noi nu ne vedem, dacă noi nu suntem prezenți, nu trebuie să facem scandal. Trebuie să fim decenți și frumoși și să spunem suntem aici și vă vedem ce faceți cu drepturile noastre, cu libertățile noastre, cu banii noștri. Și dacă facem asta rând pe rând, construim o cultură a ceea ce înseamnă implicare în România. Nu contează ce zic ei, contează ce faci tu și ce drept ai tu. Nu contează ce fac ei, nu contează. Contează ce facem noi, ce ține de noi. Am făcut totul posibil. La noi 70% din legi vin de la Bruxelles. Asta nu este acceptabil. De ce? Din pasivitatea noastră, pentru că noi nu ne implicăm la nivel local. Dacă tu te implici la nivel local, dacă mergi la parlamentar, dacă mergi la prefect, dacă mergi la primar, știi, nu mai pot să facă altfel. Noi le explicăm poezia Bruxellesului, atunci... Concentrați-vă pe ce este în controlul nostru, nu pe ce fac ei. Pe ce facem noi. Dacă tu nu construiești o alternativă mai bună, oamenii nu vor fi de partea ta, pentru că spun ce vei pune în loc. Asta este întrebarea, da? Toată lumea este supărată, dar canalizați acea energie spre ceva constructiv. Eu am încredere în români și asta pentru că am făcut parte din diasporă pentru 15 ani. Românii știu ce fac. Românii sunt demni, sunt decenți, sunt frumoși. Trebuie doar să facem la fel și în România. Dați-mi voie să pup o mână! Doamne ajută! Hai, nu! Onoare este de partea mea!